Salutare oameni buni și bine m-am găsit și la un unboxing pe canal. Astăzi voi prezenta noul mouse Trustred X2. Au scos versiunea 2. Produsul ăsta mă interesează și pe mine în mod personal, pentru că mi se pare un replacement bun la mouse-ul actual care l-am la laptop, să zic așa. Pentru că, mă rog, e șmecheria asta că e wireless și funcționează pe PlayStation și pe Xbox, după cum puteți observa în setări. Bateria zic că ar dura undeva la 65 de ore. Am făcut din, evident, chestii reciclate de 55%, ci că au pus și un procent interesant că au ales să beveze chestia asta. Am și un sticker de sustainability aici, care nu mai știam să fie. Și aici pe spate avem puține setări. Ia, o secundă, așa. Au pus niște switch-uri durabile care este la 80 de milioane de click-uri minim. Și partea bună e că e ultra low latency, deci nu o să aibă deloc lag. Acest mouse este în pragul de preț, apropo că mă gândesc că vă interesează la început, să zic așa, între 180, 180 și 220, 240 din ce l-am găsit pe internet. O să vă las link în descriere, evident. Hai să-l scoatem să-l vedem pornit, cum arată. Ta-ta-ra-ta. Ups. Perfect, gata. Asta e cutia. Asta îl dăm aici și ia să vedem. Avem un cablu de ăsta cu material și USB-C. Deci, mică dilemă și frustrare personală, nu mai suport când văd produse care au micro USB-C aici. Deci dacă nu e USB-C, produsul ăla pentru mine pur și simplu deja e o mare minus. Îmi dau seama că produsul e foarte vechi și producătorul nu și-a dat interesul. Cap destul de lung. Sper că geometrie. Hai să-mi fac din hârtie reciclează-mă. Haios. Și dăm asta la o parte. Punem aici. Hai să vedem. Puțin ASMR. Hop. Ta-ta-ra-tam. Un design foarte curat și foarte subtil. Aici avem banda de lumină, portul de USB, butonul de DPI, backward-forward, nu știu dacă mai poate trăi cineva fără butoane astea, să de învățat cu ele în browser. Le mai folosesc și în jocuri. Și aici avem buton de schimba lumină și lumină oprită, lumină pornită și lumină pornită mai rău, ceea ce e interesant. Partea de specificații, pentru că sunt sigur că nu sunt listate pe site la ei. 3,7V, 750 de mAh, are aproape 1000 de mAh. Wow! Se încarcă la 5V cu 500 mAh, ceea ce e normal, pentru că cam atâta scot laptopurile în general. Și bănuiesc că dacă fac așa, nu? A, nu, asta nu se deschide așa. Am un mouse care se deschide așa și asta e instinctul să fac. Ok, hai să vedem receiverul. Da, cum ziceam, deci pentru partea de... pare foarte bine închis. Nu-ți dă nimic de înțeles, dar am mai avut un mouse și știu. Aparent trebuie să bagi unghia aici, în zona asta, să tragi ușor și se ridică. Și aici ai jucăria, să zic așa, care îl vom folosi. Cam așa arată pe interior. E destul de simplu. Pe spate aici, după cum vedeți, are niște piciorușe de... sunt două șuruburi, dar aici jos i-au pus magneți. Și pe magneție, practic, se trage spatele și aici sus are două clipsuri, după cum puteți observa. Deci, ăsta e sistemul. Așezi jos, pe face clac. Și ăla e. Și acum putem să-l conectăm. Are soft, urmează să vă mut imediat pe calculator să vă arăt. Mi-am zis să vi-l arăt așa chiar. Stai să-l vedeți și aprins. O secundă. Gata, l-am conectat la calculator. Cam așa arată el pornit. Ăsta e presetul default de iluminare, să zic așa. Și e super chill. Dacă oprești ăsta odată în jos, oprește banda asta în spate să salvezi puțin curent, dar rămâne așa. Ăsta cred că e bateria pe roșu și
posibil să fie preset doar de roșu sau posibil să fie bateria pe roșu, că nu știu de cât timp a fost prin depozit, să zic așa, sau de cât timp îl au. În general vin încărcate cam 40-60%, dar mai pierde de la temperatură. Poți să și oprești de tot iluminatul, dar el în continuă să funcționeze, adică nu e o problemă. O să las aprins și hai să ne mutăm pe calculator să vă arăt softul, pentru că acolo e partea mai interesantă. Acesta este mouse-ul. Ca greutate este echilibrat, nu e nici greu, nici ușor. E fix în zona aia. Cred că scrie, dar nu scrie pe cutie. Nu scrie pe cutie. Scrie pe site, vă arăt pe site. Pe partea de greutate, nu știu, are 100 de grame plus, cred, după mâna mea. Posibil să mă înșel, dar vedem mai exact pe site. Și hai să ne mutăm să vă arăt softul. Cam atât despre acest mic mouse, care, dacă ar fi pus și butoanele astea pe cealaltă parte, bazat pe forma lui, ar fi fost ambidextru. De acord? De acord. Hai să ne mutăm pe calculator să vă arăt softul. Ne-am mutat pe calculator. Am uitat să fac puțin ASMR pe partea de clicuri, să vă dați seama cât de gălăgios e. Deci la aproape cât de mult port de microfonul cu microfonul este puțin mai bun decât cel de la telefon, cred eu. Și ar trebui să capteze mai bine, dar o secundă să duc undeva, așa. Deci astea sunt clicurile normale. Nu știu dacă se aud. OBS-ul mi-arată că se aud. Așa. Și butoane laterale, stânga-dreapta. Iar rotița, n-are cum să o capteze, este aproape perfect silent, deci click-ul care îl face super subtil și este super silențios. Realist vorbind, că mă uit acum la acest... o secundă, am o nelămurire mică, așa. În legătură cu această poză, nu e tocmai corectă, aș zice eu. Vă zic imediat de ce. Rotița asta, cred că pe video, dacă puneți pauză, o să vedeți că nu sunt chiar atât de ridicate, sunt mai teșite, nu sunt atât de pronunțate și liniile sunt mai spațiate, nu știu. Asta e o poză, un render făcut, dar vă zic ca să știți că nu e chiar atât de rău, e mai plăcut la atingere, e mai fin. Așa. Ăsta este mouse-ul tras Redex, versiunea wireless. Au mai multe versiuni, au și cu fir, au și fără fir, au și o versiune mai ușoară. Că vorbeam de greutăți, ziceam că vă arăt aici. Să văd greutatea, da, deci are 102 grame, deci am estimat bine cu mâna mea. Eu am zis 100 de grame plus minus, nu știam cât exact, dar aparent am avut dreptate. Greutatea cu tot cu cablu și cu foicele are 129 de grame, deci nu ne interesează asta, dar gen greutatea mouse are 102 grame. E ok. Senzorul este foarte bun, 10.000 de dpi, minim 200, maxim 10.000. Senzorul este optic. Senzorul este unul de recunoscut, este un senzor care multe alte branduri folosesc și nu e un no-name, nu e ceva necunoscut, adică nu s-au agitat să-l ascundă, ceea ce e superb. Funcționează de la 125 la 1000 de Hz, că da, este ultra fast gaming mouse. Merge ținut, aici e chestia care e chestie de gust. Merge palm, finger și claw, merge să ții cum vrei tu cu mâinile, pentru că e foarte neutru. Eu prefer cele care sunt mai stilul palmă, să-mi țină podul palmei mai mult. Ăsta e mâna puțin mai mare, e puțin mic de mâna mea, dar e relevant, că fiecare are alte dimensiuni la mâini și mai departe. 6 butoane, indicator de baterie, indicator de GPS și indicator că se încarcă. Este pe USB 2, conector USB-C la USB-A și funcționează pe wireless de 2,4 și scrie pe cutie, ceea ce nu pot să vă arăt acum, pardon. Funcționează între 2404 și 2480 de MHz. Și avem și această informație dacă vă interesează. Merge până la 10 metri. Jocuri recomandate, lumini, rechargeable battery. Așa, funcționează pe PS5, Xbox Series S, Xbox Series X, PlayStation 4, Windows. Aș face pariu cu voi că merge și pe Linux. Merge cu un driver generic, nu merge softul. Da, na. Cablu de 1,6 metri.
Pe partea de preț, asta ar fi prețul care l-am găsit și cred că momentan e cel mai mic și o chestie care cred că vă interesează mai mult, cam așa de mare. Deci în momentul în care îți aprinde scroll-ul, merge lent. Mă rog, asta de fapt arată cum se încarcă nivelul bateriei. Deci când rotița e roșie, aparent e rău. Când se încarcă, face o animație. Acum, de exemplu, pe o culoare portocalie și clipocește. Deci e intermitent sus cu jos. Deci face bazat pe animație, deci când clipocește ăsta și cu logo-ul, când rotița de scroll plus logo, când clipocește începe roșu, foarte rapid, par înseamnă că moare bateria. Când clipocește încet înseamnă că e pe moarte și când e verde, amândouă clipocesc verzi. Se încarcă în 3 ore, de la 0 la 100%, ceea ce de obicei nu prea ajungi să-l faci așa, 0%. Aici arată conectica și butonul așa și de aici controlezi DPI-ul, dar să lăsăm ăsta deoparte și să vă arăt softul. Ta-da! Lăsăm ăsta așa, să punem aici, în centru. Ăsta este softul lui, așa vine setat default. În momentul de față ce că am baterie full. Doamne ajută că mi-arată nivelul bateriei pe așa. Softul e foarte mic, 3 mega jumate, adică chiar nu trebuie să vă stresați. DPI-ul ăsta spre setul 800, 1600, 3200, 2400, 6400, 800 și 10000. Poți să controlezi RGB-ul la nivelul ăsta de detaliu, ceea ce e genial. Partea de parametri, poți să controlezi sensibilitatea mouse-ului, stilul de Windows, Improve Pointer Mouse Precision, care are accelerație tot e precis, dar într-adevăr când activez asta e puțin mai bine, cred că o să-l las. Așa, double click speed, scrolling speed și macro. Poți să faci macro pe butoanele alea, mă rog, teoretic ai 3 butoane la acces, adică poți să anulezi butonul poți să anulezi DPI-ul, rotiți click-ul după scroll și butoanele 4 și 5 și poți să faci macro pe ele dacă vrei. Dar nu asta vrem. Pe partea de iluminare din păcate nu-ți arată și o animație aici ca să vezi ce văd eu, acum mi-am dat seama ceea ce e iurea. Asta e lumină fixă, breathing color for tail, cum e asta? Se încarcă de la stânga la dreapta, gen pleacă de aici culoarea așa. Poți controlezi viteza, flicker care nu cred că aș vrea așa ceva vreodată. Ce e asta? Star Twinkle. Sunt niște culori și clipocește dubios. Wave, care e ca meh. Nu e pe gustul meu. Tot asta e cel mai... Nu vreau să-l compar cu alt brand, dar la viteza care e acum e foarte bine. Ia, dacă dau pe fast și dau apply. Da, când faci apply, clipocește scroll-ul și logo-ul de tras, durează puțin, după cum ați văzut. Dar nu e foarte fast și pe slow cum e. Așa e foarte satisfăcător. Singura mențiune care vreau să o fac, pentru că acum am observat-o, deci tot ce controlezi aici de lumini controlează banda aia de jos de LED-uri, nu controlează textul și rotița după scroll din ce văd eu. Aparent, nu știu din ce motiv, e pe alt control de lumină, cred, că altceva nu-mi explic. Adică, deci, G-Extract-ul și ăsta mereu reprezintă nivelul bateriei, ceea ce nu e rău. Deci în momentul de față, uite, eu sunt cu lumina pe un portocaliu, sus e galben, jos e portocaliu, deci în teorie eu sunt pe aici, sunt la mijloc, sunt spre low battery. Nu mă pot plânge, cum ziceam, nu l-am încărcat niciodată, l-am scos din cutie și după cum ați văzut și l-am probat, dar sunt mulțumit de soft, n-am ce să zic. Faza cu că nu poți să controlezi logo de GX care cum ții mereu palma pe el nu mă interesează și faptul că nivelul bateriei reprezentat pe rotița scroll e o chestie destul de drăguță. E foarte ok, per total chiar sunt mulțumit.
cam atât cu softul lui. Mergem aici la site. Chestia asta o găsiți și la ei pe site. Am deschis doar ca să vă arăt în caz că aveți întrebări în legătură cu cât timp se încarcă și așa mai departe. Și tot așa vreau să văd și diagrama, să confirm că aici este ăla și că ăsta se trage în jos, pentru că se închide atât de bine în partea de sus și pe laterale încât ai impresia că nu se deschide pe acolo pe sus. Deci se închide foarte, foarte bine, că gen parcă e făcut să nu intri mizerii sau nu știu, ai impresia că e lipit. Deci pe laterale, dacă vă uitați pe video să vedeți, se închide atât de bine stânga-dreapta încât nu-ți intră o foaie de hârtie pe laterale și acolo unde am băgat unghia, abia dacă ți intră o foaie de hârtie. Adică, cum a zis eu, e foarte bine închis, dar cam atât pentru episodul de azi. Vă voi lăsa link în descriere unde îl puteți achiziționa, mă rog, ăsta ar fi unul din site-uri. Și ăsta este mouse-ul, îl recomand pentru laptopuri și pentru gaming de acasă, chiar câte ore ține e suficient, nu poți să te plângi. Se încarcă relativ rapid, 3 ore e un termen foarte bun. Merge și pe Windows, merge și pe chiar pe toate consolele. Pe Nintendo Switch, dar n-ai vrea să folosești pe o consolă de handheld mouse-ul. Așa, și în afară de chestia asta am fost surprins de preț și de calitate execuție, nu o să vă mint. Chiar merită. Plăcut surprins, chiar mă gândeam să fac un upgrade. Posibil să îl iau în calcul. O să mă mai uit pe site-ul celor de la Trust. M-am zis eu că au ceva mai stilul Palm. Ăsta e puțin neutru. Dar cum ziceam, e chestie de gust. Adică pe mine mă interesează să fie forma mâinii, să țină puțin mai mult aici la palmă și pe aici la deget. În momentul de față asta e foarte neutru și e puțin mic de mâna mea, dar pentru laptop e foarte portabil. Faptul că poți să bagi gel acolo înăuntru și să nu-l pierzi e genial. Cam atât pentru episodul de azi, sper că v-a plăcut și până data următoare, la revedere! Pa, pa!